Salutare, dragi tovară, și bine ați dat click la un nou videoclip. Astăzi facem Q&A, că n-am mai făcut de mult. Bine, de mult v-am promis și că îl filmez, că v-am cerut întrebările, cred că luna trecută. Dar mă tot chinui o răceală, eu am avut în plan să filmez clipul pe afară, dar e, tot în casă îl filmăm. Cred că se recunoaște pe voce că încă sunt bolnav. Cu capul stă de când m-am născut, dar fizic m-am luat recent. Bun. Hai să trecem la întâi la întrebările de pe Instagram și apoi și la cele de pe YouTube. Așadar, prima întrebare. Crezi că își va termina story-ul Cody Rhodes anul ăsta la WrestleMania 40? Având vedere cât de bine a vândut toată treaba asta că trebuie să-și termine povestea, eu cred că nu va termina și ea va mai dura cel puțin un an. Care este YouTuberul preferat? Cele mai multe ore petrecute pe canalul său sau vizionând videoclipurile sare, a zice Codrin Bradea. Dar același timp, efecte speciale și multe altele, Dani pe net. Un nume mic, care totuși crește foarte repede, a zice Pope. Pope mi-amintește de bine când aveam 16 ani și mă durea în cur de viață, în sensul bun. Și încă un YouTuber care îmi place foarte mult și mare parte din exemple pe care le dă și citate și informațiile aia din cărți, Dar Cadar de la Zona IT. Deși canalul în teorie este doar pentru tehnologie, nu face numai clipuri despre tech, face clipuri despre absolut orice și dezbate în cele mai amănunțite modalități orice subiect, nu taie din context, nu interpretează aiurea, nu pune de la el, chiar dezbate orice subiect ca la carte. Tu, dacă ar trebui să reiei viața ta dintr-un anumit punct, care ar fi acela? Și ce ai face diferit? Probabil că, na, v-ați gândit și voi momentele în care am făcut diferite greșeli, dar greșeli fac în fiecare zi aproape. De la că am spart o cană până la că am făcut greșeală să traversez pe trecere, deși era verde, și n-am văzut că venea un handicapat cu viteză, așa, într-o dată s-a teleportat. Da, pățe zilnic. E verde, vreau să traversez și vine cât un dobitoc care, în loc să frâneze, accelerează, că se uită după cai verzi pe pereți. Mă rog, lăsând asta la o parte, probabil că un moment în care mi-aș fi dorit să dau restart la viață ar fi când a fost să-mi aleg liceul. Cred că l-ar fi un moment în care aș vrea să dau o resetare ca lumea. Unde se termină visele? Când te trezești? La realitate. Planuri pentru anul ăsta? Să-mi treacă răceala. A treia oră când te mai prinzi seara în metrou spre cutare așa, dai o navetă de bere? Nu. Apreciez că de când m-am apucat de YouTube nu ați venit țipând pe stradă după mine. Bine, nici nu sunteți copii mici. Adică media de vârstă pe canalul meu ar fi undeva 16 plus. Spre 18-20, am destul de mulți abonați care sunt majori, au mașini și lucrează. Dar un lucru pe care văd că voi îl știți, ce puțin cei care m-ați găsit pe stradă, că am pățit. Trecea un curier Glovo sau Food Panda sau ce era... Salut, ești un video, da, bă, continuă tot așa, îmi plac foarte mult live-urile tale. Deci îmi place când își rupe careva de tipul soc ca să mă salute și așa mai departe, dar pentru cei care n-ați pățit să dați de o persoană publică pe stradă, vă dau un sfat. Dacă respectiva vedetă, fie că e comedian, cântăreț, videoclipper sau mai știu eu ce, dacă este singură, da, puteți să întrebați de o poză. Dar dacă vedeți că mai este cu cineva sau are treabă sau se grăbește, lăsați omul în pace, maxim îi dați un salut din respect și vă va saluta înapoi și gata. Că știu cum e, am pățit. Uitați, prima dată când am găsit o persoană celebră pe stradă, a fost Costel de la stand-up. Eram pe Calea Victoriei și el era cu copiii, nu știu dacă apucase să-l facă și pe a șaptelea. Glumesc, are doar 3. Nu mai exagerați cu câți copii are Costel. Dar ideea e că era cu ei amici și se uitau la o mașină șbec, nu știu ce era, Panamera, habar n-am. Le zicea, da, tati, e mișto mașina. Și mă gândeam, să fac o poză cu el ceva, dar e cu familie, cu copii, tipul s-o liber, așa că doar i-am zis un salut Costel, a zis și el salut înapoi și gata. Și așa v-aș sfătui și pe voi să faceți. Cea mai importantă lecție de viață primită sau învățată. Nimic nu este etern și ca să fiu mai precis, să vă dau un exemplu pentru că nimic nu rezistă la nesfârșit. Când sunteți adolescenți, o să vă faceți voi niște cercuri de prieteni. Probabil că voi să ziceți, gata, ăsta e anturajul meu, nu știu ce. Fix, pâs.
în câteva luni maxim se va destrăma acel anturaj. Aveți voi acum, probabil să zice că sunteți la liceu și aveți niște colegi, niște prieteni cu care ieșiți bine după ore. Cum o să se termine liceul și s-a terminat toată treaba cu localitatea unde ați făcut liceul, asta dacă nu sunteți din București, dar și cei care ați făcut liceul în București sau în orașe mari, ăia o să plece la facultăți, colo, colo, pleacă în afară, nu știu ce, se destramă tot grupul. Dintre toți cei pe care aveam eu pe la liceu, doar cu unul mai țin legătura și atât. În rest, de restul nici nu știu ce s-a întâmplat cu ei. Mare grijă cu anturajele că nu vor rezista la nesfârșit și nu încercați să faceți chestii doar ca să vă impresionați anturajul. Trebuie să vă puneți voi pe primul loc pentru că voi sunteți cea mai importantă persoană din viața voastră. Nu anturajul, nu reputația, nu știu ce. Nu vă apucați să vă cheltuiți toți banii, să vă luați bașini, să impresionați gagici, că acele gagici vă vor da papuci în secunda 2 că o să vină altul cu mașină mai șmecheră sau mai știu eu ce. Nu vă faceți nu știu ce tatuaje care să se potrivească cu tatuajele altuia, asta mi se pare o mare prostie. Prieteniile nu sunt garantate să fie eterne și așa mai departe. Nu vă apucați să vă faceți tatuaje meci, cum zic francezii. Te duci la Corn? Dacă era să cânte la București, da. Dar nu bate-o drumul până acolo. Ba, îți mă luau concert, vreau și o să beau. Treaba este alta. Când e să mă deplasez în alt oraș pentru ceva concert, trebuie să beau cazare, trebuie să nu beau că sunt cu mașina și nu prea îmi place prea multă bătaie de cap. Prefer să fie în București, m-am dus, am luat metroul și după aia am plecat acasă. Uitați, în mai pe 31 cântă Corey Taylor la arene. Eu deja mi-am luat bilet, așa, dar ne vedem acolo. Dacă te duci la Comic-Con, vei face cosplay de Undertaker în perioada sa The American Badass? Aș merge la Comic-Con anul ăsta, ori în primăvară, ori în toamnă. Văd eu cum e vremea mai bună și cum stau eu cu timpul. Am eu o idee așa de costum. Bine, inițial eu am vrut să mă duc costumat în Dracul Codrin. Găsise mască pe eBay și când mi-a venit, mi-a livrat un căcat. Bine, că mi-a dat banii înapoi. Dar am eu o idee așa în ce aș putea să merg la Comic-Con. Nu o să merg tot în Undertaker, că am fost la Halloween și cred că e cald să-mi iau parpala cu la mare de piele. Best New Metal Band. Nu știu cam care ar fi bestul, nu consider valabilitatea cuvântului best în foarte multe domenii. Adică nu cred că o formație poate fi cu totul superioară altor formații doar pentru că, nu știu, eu nu cred că există o formație care să fie cea mai bună să fie peste toate. Pentru că fiecare formație, fiecare cântăreț are stilul său de a cânta, mă rog, că se copiază între ei motamo, e altceva. Noi nu vorbim despre training-ul din România. Nu o să vezi niciodată muzică de calitate pe training-ul din România. Dar revenind la ce înseamnă New Metal, New Metal ar însemna așa: metal cu hip-hop în combinație sau cu elemente de hip-hop. Cele mai bune exemple ar fi așa: Linkin Park, primele două albume, cel puțin In The End, strofele sunt rap, refrenul rock. Limp Bizkit, la fel, o combinație foarte bună de hip-hop cu rock. Korn ar fi prima formație de new metal vreodată. Cel puțin ei au început new metal-ul. Dacă au fost alții de n-auzit nimeni de ei și au cântat new metal înaintea lor, bravo lor, nici eu n-am auzit de ei. Dar nu știu care ar putea să fie considerată cea mai bună formație de new metal. Nu cred că există așa ceva. Nu cred în valabilitatea termenului de the best. Ovidule, e mai bine cu gagică sau fără? Bă, dacă ești copil mic, lasă gagicile astea, mă refer dacă ai 13-14 ani. Nu știu câți ani ai, Andy, dar cât sunteți copii, nu vă bateți capul cu gagici. Nu vă luați după alții mai mari care fac mișto de voi că ce, bă, dă-le dracu de biciclete, bagă-te pe gagici. Sau bă, știu eu ce, lasă-le dracu de jocuri. Dacă ai de la 16 ani în plus, de-abia atunci începi să-ți dai seama ce înseamnă să-ți faci o gagică și așa mai departe. Deci dacă ai, să zicem, peste 18 ani și ai puțină experiență, da, ți-e mai bine. Dar dacă ești copil mic, o să ai parte, cu cât ești mai mic de vârstă, și tu, și ea, și mai ales dacă ești și o diferență mare de vârstă între voi, 17, 15, 18 cu 22 și așa mai departe. Deci dacă aveți vârste mici sau diferențe mari de vârstă între voi, o să aveți
parte de o relație toxică, o să vă băgați picioarele și o să ziceți, bă, mai bine stau dracu, mie mi-s de ajuns, nu-mi trebuie doi. Dar, din nou, ești mic, nu-ți trebuie gagică, învață pe alte chestii, învață pentru școală, învață ceva, un hobby, ceva. De gagici o să ai timp când o să crești. Dar dacă ești deja mare, da, o să-ți dorești să ai o gagică, eu locuiesc cu gagica. Și de la o vârstă acolo, ai nevoie de cineva lângă tine. Mai ales că nu mai stai cu părinții. De exemplu, ea știe să mă doctoricească cum să te-o răcit acum. Dacă eram doar eu, probabil sunau la salvare și le ziceam, bă, nu știu ce am, dar cred că mă rugi 5 minute. Și e timpul să trecem și la întrebările de pe YouTube. Dacă ai fi personajul principal al unui film, care ar fi acela și de ce? Nu vă gândiți la prostii, n-aș vrea să fiu personajul principal într-un film porno. În filmele porno, personajele principale sunt fie femeile, fie cine o casează cel mai rău. Și eu nu vreau să fiu personajul principal într-un film porno. Dar, lăsând gluma la o parte, dacă ar fi să fiu personaj principal, aș vrea să fiu într-un film în care răufăcătorul sau monstrul sau cum vreți voi să-i spuneți, câștigă. Și un film bun pentru care v-aș putea da acest exemplu a zice See No Evil, partea a doua. Este filmul în care a jucat Kane din WWE, actorul primar din Knoxville, sper că se cheamă orașul, și pe el în realitate îl cheamă Glenn Jacobs, care apropo, Kane nu e fratele lui Undertaker, Kane de origine e spaniol. Dar revenind, în filmul ăla, în partea a doua după ce a murit în primul film, reînvie și omoară pe toți. Dacă ai fi un delfin, ce ai vrea să faci în viață? Mă, pentru cine nu știe, delfinii sunt printre cele mai inteligente animale. Sunt și în vârful lanțului trofic, în Marea Neagră, pentru că nu sunt rechini de dimensiuni mari și astfel delfinii sunt cei mai mari rădători, ca să zic așa, din Marea Neagră, după pescari, bineînțeles, că nu există nimic altceva care să-i poată omorâ pe delfini. Dar, dacă tot m-ai întrebat ce aș face cu viața mea dacă aș fi delfin, e bine, delfinii erau pe punctul să fie considerați persoane non-umane. De ce? Probabil din cauza asta. Articole pe bune, postate de-a lungul anilor, ce părere ai despre Undertaker vs. Mankind din 1998 când l-au aruncat? Ce să zic, n-a învățat să zboare Mankind, din păcate, i-ar fi prins bine o lecție de zbor. Pot să mă ajut să fac un edit cu tine și cu Felipe? Cât timp nu e ceva porno, e ok, sunt de acord. Salut, sunt nou pe canalul tău. Întrebarea, ai mai avut un canal înainte? Ăsta este canalul pe care mi-am început eu activitatea pe această minunată platformă numită Țeava Ta, tubul tău. Ok, lăsând gluma la o parte, da, ăsta este canalul meu oficial, mai am un canal secundar pe care voi la un moment dat să mut vlogurile acolo și pe canal aici să păstrez doar live-urile, dar m-am răzgândit repede și mai mult acolo repostez shorts-uri și cam atât. Îl țin mai mult ca și canal de rezervă în caz că, nu știu, mi-au 3 strike-uri la rând sau ceva. Poți să-ți lași plete chiar dacă ai părul creț, în paranteză, natural, da, poți să-ți lași plete chiar dacă ai părul creț. Un exemplu ar fi Serge, care a avut și el plete, deși e creț. O să fie într-adevăr mai greu să ți-l întreții, probabil să te piepte, nu știu cum e să ai părul creț. Eu am vârfurile mai ondulate că le las sude când ies să mă usuc. Și doi, o colaborare cu Pope când? Mi-aș dori să pot face o colaborare cu Pope, nu cred că o să apuc eu să fac o colaborare cu Pope. Mulți mă asociați cu el pentru că sunt rocker și tot așa am jucat jocuri vechi pe care le joacă și el. Dar consider pe Pope cu mult peste mine, că el are ceva ce eu nu am. Am avut cândva, dar s-a dus. Și anume, acea nepăsare despre absolut orice, acea durere fix în pix, pe care o aveam când aveam vreo 16 ani. Eu atunci zice că era vârful umorului meu pe atunci, sau cel puțin cum mă simțeam eu. Când aveam clipurile alea cu GTA 3, când eram beat și așa mai departe. Pe atunci cred că era cel mai liniștit om, cel mai lejer. Și mi-amintește Pope exact de mine de atunci. Bine, Pope are mai mult de 16 ani, sigur. El mereu zice la mișto, bă, că are 14, bă, că are 22. Major e sigur. Dar ar fi cu adevărat o onoare să fac o colaborare cu Pope. Dar nu prea cred că o să se întâmple. Și ce mai îmi place la Pope, ca să-l mai laud un pic așa, nu-i pasă de mișcările sociale, de repercursiuni, de cancelare, de anulare. Bă, el zice tot ce vrea în clipuri. Bă, și pentru asta îl respect. Deci are tupeu să zică orice, tot ce gândește și cum vrea el. Și nu zice prostie așa doar ca să iasă de evidență. Ce-ai face dacă ai fi Dumnezeu pentru o zi?
Probabil că am mai primit întrebarea asta când eram eu mai tânăr, prin 2016 sau 15, când eram eu pe la începuturi. Aș zice același lucru ca atunci. Aș da restart la planetă. Să nu mai repet greșeala de a crea oamenii. Cel mai bun Far Cry. 3-ul, fără discuții. Pe locul 2, Far Cry 1. Și pe locul 3, Far Cry Primal. Ce părere au părinții iubitei tale despre tine? Mă, nu știu. N-au dezmoștenit-o. De ce bine? Care e trupa ta de rock favorită? Ce căcaturi ai făcut în liceu? Maxim 3 întâmplări. 3 întâmplări. I-am pus piedică dirigintelui meu și era să îi spargă fața. I-am zis dirigului că s-a luat de barba mea, căci că sunt popa prostul, și eu am spus atunci de ce umbli dezgropat fără voia mea. Și o a treia întâmplare, am spart un cont de Facebook de la școală. De fapt nici măcar nu l-am spart, cineva a uitat să se deconecteze. I-a rămas parola salvată, era o fată. Parola de pe Facebook era aceeași ca la Yahoo Messenger, că avea e-mailul de Yahoo. Și am făcut acelei fete lipeală cu un băiat. Deci eu mă dădeam drept fata aia. Dar asta e treaba de acum vreo 10 ani, s-a prescris, gata. Eu am vrut să-i fac fetei ălea lipeală unui băiat. Aceeași serie, aceeași clasă, doar că difera litera. Adică nu era o boboacă cu un de-a 12-a. Erau aceeași vârstă. Și ăsta nu s-a prins că era din același liceu, de pe același etaj și parcă și de pe același coridor. Și o luăm de zile tot filirtam cu ăsta. Ăsta între timp care avea deja gagică pe una de pe nu știu unde și tot mințea că face sală, că ridică 40 de kg cu o mână și tot așa, copil de cât avea, 15-16 ani. Dar a fost mișto până și-a dat seama că e din liceu de acolo și când ne vedem și noi, am șters contul ăla. Acum nu știu ce s-o fi întâmplat, s-o fi văzut cu ea, nu s-o fi văzut, e bine că n-au aflat colegii ei cine i-a spart contul. Ce părere ai de RTX 4090 și Radeon RX 7900 XTX? Cred că sunt niște plăci foarte puternice, nu prea mă interesează că n-am bani de ele, cum de eu nu urmăresc review-uri pentru ultimul model de nu știu ce mașină sau ultimul iPhone, ultimul Samsung, bă, n-am bani să-mi cumpăr un iPhone, mă rog, poate să nu mănânc nimic și să stau, să fiu restat la întreținere, poate așa aș putea să-mi cumpăr un iPhone, de ăsta ultimul 15 sau care dracu a apărut, dar din moment ce nu sunt interesat să-mi iau și nici nu-mi permit, de ce să mă uit la review-uri sau... Lasă-mă să și alții. Uite, eu am... Xiaomi ăsta de 3 ani și încă e bun. Filmez 4K cu el, e perfect. Îl mai țin 2 ani dacă nu se sparge. Ce părere ai de școală, liceu? Cum a fost la tine? Cel mai frumos a fost la grădiniță, că ne dea mâncare. Clasele mici, deci eu din a 1-a până la 5-a le-am făcut în aceeași școală, unde s-a dat la știri zilele trecute. Mă rog, nu știu când vedeți voi clipul. Dar a fost un copil abuzat de 2 ori. În aceeași școală într-un an de zile sau ceva de genul. O școală din București. Mai multe detalii nu vă dau. Eu am făcut primele 5 clase acolo, pe care m-am mutat la țară. Din fericire, am scăpat virgin de acolo. Nu a umblat nimeni la caca la mine. Am avut bătăi, am avut din astea, cum fac toți copiii, se iau la palme, se înjură, se... toate prostiile. Dar la așa ceva, din fericire, nu s-a ajuns. A fost cazul de a-mi povestit într-un video acum vreo 3 ani, că erau două fete și un băiat emo în baie și făceau ceva neortodox, că s-a întâmplat așa. Vine într-o zi, eram a treia sau a patra, oricum era perioada aia cu emo, ce acum e fix pix, pe atunci erau emo-lăi adevărați. Ăia originale au murit până acum și s-au tăiat toți, ăștia sunt făcături, nu sunt emo originali. Dar, lăsându-l la o parte, vine așa viteză unul în clasă, trântește ușa, mamă, și zbiară băiatul din toate puterile. Băi! E o fată dezbrăcată în baie. În secunda 2 am luat toți băieții la fugă și ne-am dus la baie acolo, la etaj. Și când am ajuns, erau două fete și un băiat emo. Deci original scoși din Tokyo Hotel. Exact tipologia aia, machiați tot, emolei adevărați. Și certau o profesoară foarte în vârstă, nici nu cred că mai trăiește acum. Deci foarte nervoasă pe ei. Și l-am întrebat pe băiatul ăsta, pe colegul. Bă, ce s-a întâmplat? De un... Cum? Păi întâi am auzit că îl durea pe un băiat ceva sau... Păi ia o durea, nu mai știu cum a zis.
că era cineva în baie care ofta de durere și apoi a văzut, s-a uitat pe dedesubt probabil cum era cabina de WC-ul și a văzut picioarele ei goale sau chiloți în vine, nu știu cum a fost, că nu mai subite de atunci. Dar nesimțitul ne-a chemat după ce a venit profesoara. Deci el a stat să se uite și să asculte loc să ne cheme pe noi. Bă, nesimțitule, nu așa se face. Dacă ai avea foarte mulți bani, ce mașini ți-ai cumpăra? Nu mi-aș cumpăra mașini dacă aș avea foarte mulți bani. Mi-aș lua mai repede un apartament în buricul orașului ca să nu mai stau jumătate de oră să tot schimb metroul. Direct la fântâni, acolo mi-aș lua un apartament dacă aș avea bani. Dar dacă să zicem, aș avea deja apartament și tot ce vreau, încă un cățel husky și mai știu eu ce, dacă ar fi să-mi iau o mașină neapărat, probabil mi-aș lua o mașină super sigură. Nu m-aș băga să-mi iau Lambo, să-mi iau BMW, să-mi iau nu știu ce. Nu, direct Volvo XC90, mașina aia cea mai sigură, de n-a murit nimeni niciodată în interiorul ei. Deci sunt un egoist. Puteți să spuneți asta, prefer să fiu într-o mașină în care dacă am accident cu cineva, eu să-l omor, nu el să mă omoare pe mine. Te mai hărțuiește, Felipe? Mă, s-a potolit, Felipe, nu mai îmi lasă comentarii. I-am zis eu ceva și l-am potolit când am făcut live-ul final cu Half-Life 2, episodul 2, parcă. Acum sper să se fi potolit, el încă mai are un canal făcut cu dedicație pentru mine și tot spune balivernele lui. Eu sper să-l șteargă cât de curând. Să-mi arate că-i băiat. Da, probabil că și-o fi pierdut parola de la conturile alea, că știți câte conturi are. Acum mi se pare că a început să lase iar comentarii la justițiarul de Berceni. Ce părere ai despre toată treaba asta cu Erica Isaac? Părerea mea este că este un mim care deja s-a cam dus, a murit mimul. Dar dacă vreți ceva mai amănunțit, după ce terminați de vizionat acest conținut material audio-vizual, vă recomand podcastul aproximativ discuții unde a fost și invitată. Și atât vă zic. A pomenit Gicu de faptul că piesa ar fi copiată. Bine, Gicu n-a avut curaj, n-a zis direct că știe de clipul lui Rovion. A zis doar de melodia, una dintre melodiile menționate în clip. Și Erica s-a abținut să nu-l menționeze pe Rovision sau Rovion. Rovion, așa. Și și-a ieșit un pic din personaj. Mai mult nu vă zic, uitați-vă la podcast acolo. Cum dracu ai făcut 15 milioane de vizionări pe Insta? Da, am postat un videoclip pe Instagram care a făcut 15 milioane de vizionări. 15 milioane și ceva. Un milion de like-uri. Am avut bulan și nimic mai mult de atât. Adică am postat clipul și pe TikTok și pe YouTube. Am postat mai multe videoclipuri în stilul acela, pe aceeași tematică. Dar ăsta a prins cel mai bine. Bravo mie, m-a contactat inclusiv un străin care face videoclipuri de acest gen. M-a întrebat dacă poate să folosesc și el meciul de wrestling și să mă menționeze și pe mine. Și i-am spus că da, m-a menționat, băiat cinstit. Dar ideea e că mi-a cerut mie aprobare un om cu 200.000 de urmăritori sau undeva pe acolo și pe TikTok și pe YouTube. Deci eu zic că am dat lovitura, așa. Știți, pentru mine sunt două lucruri pe care le pot câștiga: bani sau cifre pentru orgoliu. Și astăzi a câștigat orgoliul. Acesta a fost și videoclipul. Sper că v-a plăcut. Dacă nu v-am citit întrebarea, înseamnă că ori a fost o întrebare foarte stupidă, ori s-a răspuns la ea de nenumărate ori, fie pe live-uri, fie în alte Q&A-uri. Nu știu când urmează următorul Q&A, dar stați pe fază, băgați și voi o urmărire pe Instagram, că nu strică. Activați clopoțelul că notificări ioc pe canal aici. Și puteți să lăsați niște sugestii de videoclipuri în comentarii. Nu mai îmi dați sugestii de clipuri cu jocuri, pentru că vreau să fac și altceva, nu doar să mă joc. Pentru că, na, mai ne jucăm, dar trebuie să facem și alte videoclipuri. Deci da, vreau niște sugestii. De exemplu, pe unde să mai merg și eu cu camera aceasta să filmez, să o pun pe piept și să filmez. Sau ce subiecte să mai dezbat. Și nu mă puneți să fac reacții la ce e pe trending, pentru că trending-ul este doar o adunătură de maimuțe și nimic mai mult. Tot ce e pe trading sunt doar maimuțe, găinării și așa mai departe. Cam atât. Multă sănătate tuturor. Sper să nu ajungeți în halul meu de răciți. De mi-am făcut și rană la nas la cât mi-am suflat mucii. Luați-vă vitaminele, pastilele, îmbrăcați-vă gros, beți ceaiuri și nu mâncați prune de pe jos. Gata. Pa data viitoare. Ciao les tuturor.